Please fasten your seatbelts. Bine v-am găsit! Am mai trecut o săptămână după ce am văruit. Azi, în mod normal, ar fi trebuit să fac primul tratament cu cupru. Timpul nu m-a lăsat în sensul că a plouat de aseară. Sunt ceva la 5 litri pe metru pătrat, suficient cât să mă împiedice. Nici timpul nu este favorabil pentru așa ceva, că e posibil să plouă ceva mai târziu. Așa că merele la momentul ăsta sunt ok pentru cules, la fel și perele. Chiar dacă sunt pere de iarnă, ele pot fi consumate și acum, adică în sensul că sunt pere de iarnă care pot rezista până în ianuarie depozitate corespunzător. Din merele astea care au mai căzut din pom, o să încerc să le usuc, am un uscător și o să vedeți cum procedez ca să le păstrez mai mult. Haideți să vă arăt cum fac. Astea o să le selectez să le iau acasă, sunt bune de consum acum. Este vorba de soiul Curie și după cum ați văzut, asta n-are ce să fie decât golden. Astea o să le usuc acum. Practic este, o să vedeți mai târziu, o să vedeți și produsul finit. Raftul ăsta, aici am rafturile de uscare ale aparatului de deshidratat. Raftul ăsta e cel mai înalt, îl folosesc cu hârtie dintre asta pentru a pune gojii. La gojii nu o să stau să adun acum că sunt foarte migoloase și pierd vremea. Iar acestea sunt tăvițele pentru bucăți mai mari de legume sau fructe și ustensilele pentru tăiat. Am aici o găleată în care curăț toate resturile și pun capacul ca să putrezească acolo, să folosesc ca și îngrășământ. Ăsta trebuie să fie ceva mai gros, văd că cu diametru mai mare aici, dar neavând altă soluție, merge și asta. O să-mi cumpăr altul mai cu gaură de asta mai mare. Chiar dacă rămâne puțină sămânță,
Nu strică, dar ca aspect încerc să scot tot miezul de semințe. Prima dată când am luat acest deshidratator uscător, am vrut să văd ce poate să facă la prune. Dacă e ok, dacă nu e ok. La prune a fost ok. Dar așa cum știți, prune nu prea am avut anul trecut, îl am de 2 ani și ceva. Prune nu am avut anul trecut. Așa că am încercat alternative la fructe. Și se pare că este ok, chiar indiferent de ce am uscat, orice fruct pe care l-am uscat a fost chiar un gust ok, bun. Și acum încep să pun în tăvițe. Tăvițele de la fund las fructe care se deshidratează ceva mai greu. Și cam asta este metoda de feliere. O să intru și în casă după aceea să vedeți la câte grade dau și cel puțin îmi convine. Aparatul consumă 240 de W la temperatură maximă de 65 de grade. Eu pe astea le usuc la 55, 45-55 acolo și le las 3 zile. Nu pot să spun că am făcut analize prea complicate înainte să mă decid să iau acest uscător, pur și simplu l-am luat pentru că aveam surplus de fructe. Am să încerc să vedem despre ce este vorba cu uscătorul ăsta, iar eu nu sunt consumator de fructe în general, doar că în momentul în care am băgat la uscat câteva fructe, am văzut că are alt gust după ce le usui. Într-adevăr, prunele nu ies la fel ca cele afumate, uscate forțat. Și asta este o uscare forțată, numai că mai mult, să zic așa, pe cale naturală, la o temperatură cu un val de aer. Prima tăviță este gata. Pe a doua. Chiar dacă nu se taie la o grosime egală, nu e nicio problemă, se va usca o parte aia mai subțire, se va usca mai tare, dar după 2-3 zile încep să se moaie. Practic de aici o să iasă niște chipsuri. Dacă se consumă imediat după ce ies de la uscare, rosnesc în gură, ca și chipsurile din cartofi. Ați văzut, cu 2 mere am rezolvat un raft. E nasol că eu am 9 rafturi. Cred că uscătorul ar fi putut să ducă mai multe, chiar 15. Al doilea. Aici la al treilea deja pun o pară. Și oricum, deci ăsta este piure, cum am mai spus. Să nu înțelegeți că fac reclamă acum la vreun uscător. Un rând cu pere. O să continui acum la grămadă cu ce mi-a rămas pe aici.
Mărul din care am luat acum o să se transforme în Florina la primăvară, pentru că nu-mi place că face multe și mici. Asta e din a treia înflorire. Și bașca că înflorește de vreo 3 ori de curs de o lună. Data viitoare o să pun și gutui. Nici alea nu-mi plac. Îmi place să consum în general gutui. Dar încerc să usuc, să vedem ce o să iasă. Poate atunci o să-mi placă. Mai sunt două și mai am 2 mere și o pară. Ultima care nu o să umple toată. Am terminat cu merele și perele. Urmează să adun gojii să le spăl ca lumea. La gojii nu o să mai stau să filmez pentru că durează mult. După cum am spus ceva mai devreme, sunt migăloase, dar ca și idee, oricum pe alea le spăl, nu le mai feliez. Le pun direct pe ultimul raft aici. Îl pregătesc pe ăsta. Așa. Pe aici circulă aerul cald. Și ne vedem când o să pun în uscător. Acum îl punem la uscat. Trebuie să mă asigur să nu cumva să fie una deplasată, unul din rafturile astea. Sunt toate în regulă. Aici am pus gojii, iar acesta este capacul, are niște găuri pe unde trebuie să iasă aerul cald. Sau în funcție de cum vrem să-l dăm. Nu folosesc la 45-50 de grade, văd că este dat la 50-55 de grade. Temperatura maximă la 247 de W este la 70 de grade, l-am băgat în priză aparatul, îi dau drumul și acum începe să circule aerul deja printr-o rezistență pe care o încălzește la 50-55 de grade. Practic, dacă ele sunt reci momentan, la goji o să ajungă aproximativ 20 de grade momentan. În timp ce ele se vor usca, se încălzesc, atunci atinge pragul de 55 de grade la goji. 3 zile o să stea așa, o să vă arăt și produsul finit la mere, pentru că am deja acasă când o să ajung, să vă faceți o idee. Eu am considerat că aparatul ăsta este destul de decent ca preț-calitate. Ăsta este și îmi fac treaba cu el.